Salut! Am ieșit o leacă la aer liber, în parc. Am făcut vreo 10 km, poate ceva mai mult, cu bicicleta. Am fost la piață, mi-am procurat o pălărie, șerif. Așa o poartă oamenii care dezvoltați bine fizic, mereu se ocupă cu sportul, merg pe bicicletă sau călare pe cal. Mie îmi place și una și alta. Adică și prima și bicicleta îmi place, e și calul. Dar așa cum acum calul, mi-aș cumpăra un cal, dar n-am unul să-l țin. Adică să-l țin, să-l întrețin. De ce mă mișc cu bicicleta și mă simt bine. Ceea ce vă doresc dumneavoastră, să simțiți bine, fiindcă mișcarea este viață. Cât mai mult o să vă mișcați, la aer liber, cu atât mai bine o să vă simțiți. Vă doresc o zi bună în continuare și pe curând. Pălăria îmi place.